Bună, sunt Alma și sunt obsedată de viitorul tehnologiei. Mă rog, asta nu înseamnă că sunt înconjurată de gadgeturile cele mai noi și scumpe. Nici măcar n-am pus încă mâna pe un Oculus Rift. Dar mă interesează foarte mult cum tehnologia ne va influența relațiile, gândirea și comportamentul. Uite, de exemplu, eram în vacanță pe bancheta din spate în mașină și mă uitam cu ochii mei fizici la traseu și în paralel pe cel de pe Google Maps. Și nu mă oferea mult mai multă informație decât ce vedeam eu, doar că vedeam un pic în viitor cum ar veni, vedeam curba dinainte. Mi s-a părut foarte interesant că făceam această trecere între ce pot vedea eu cu realitatea mea fizică și limitată, mână în mână cu o perspectivă mai înaltă de la un satelit la mii de kilometri în sus, care îmi zice viitorul. Și am făcut, de exemplu, legătura cu Interstellar, spoiler alert, în care Cooper vede viața fiicei lui desfășurată ca și cum ar fi un traseu pe Google Maps, adică chiar vedea timpul într-un mod non-linear. Ca atunci când noi am citit deja un roman și știm tot prin ce a trecut eroul principal, dar citind din nou, tot ne place să urmărim procesul prin care ajunge acolo, chiar dacă nu poți să modifici. Și nu avem noi încă capacitatea de a vedea timpul în felul ăsta, dar poate într-o zi. Ceva care iar ne ajută să vedem lucrurile mai obiectiv, am observat că se întâmplă în vloguri. Data trecută când m-am filmat și m-am montat singură, am observat foarte multe lucruri despre mine. Și, practic, e un mod de a mă vedea pe mine mai obiectiv decât pot printr-o poză sau printr-o oglindă. Fiindcă și alea sunt cumva limitate în timpul prezent, care rămâne fix. Un video cu mine în care pot să analizez de mii de ori ce am zis, cum am zis și să tai și să manipulez și să reordonez lucrurile cât să creez o imagine despre mine cum vreau eu să fie, e foarte terapeutic până la urmă. Am unealta de a-mi construi imaginea așa cum îmi doresc eu. Lăsând la o parte narcisismul, că și aia e o extremă și nu e bine să cădem în ea, faptul că avem această unealtă de a ne autoanaliza în felul ăsta, sper eu că într-o zi să ne ajute să nici nu mai idolatrizăm, eu știu ce vedete care au mii de oameni care lucrează la imaginile lor. Și dacă Hitchcock a zis că filmul e ca viața cu părțile plictisitoare tăiate la montaj, ceea ce tu scoți din montaj când te filmezi pe tine, mi se pare foarte relevant. Îmi place că foarte mulți puști fac vloguri. Unul din tinerii populari din România e Tudi Popa, care uite cât de dezvolt povestește despre relațiile lui, pornind din grădiniță. Într-o bună zi am zis că nu se mai poate așa și m-am dus să iau măsuri. Acum e una din zilele alea când mă prostez non-stop. Se montează mult, sunt multe tăieturi și se vede că știe cum să-și construiască imaginea ca să obțină un anumit rezultat. Și ce am observat eu despre mine din încercarea mea trecută de a face un vlog, e că vorbesc un pic cam repede, mă bâlbui cam mult, că las pauze în mijlocul unei propoziții, cum am făcut acum, ca să mă gândesc la ce urmează să spun și e foarte enervant la montaj, că nu pot să umplu pauza aia așa ușor. Îmi dau seama că m-ar deranja, dacă eu aș fi propria mea interlocutoare, m-ar deranja acest lucru. Nu te mai bâlbâi atâta. Sau chestii pozitive, mi-aduc aminte de bunica mea, în anumite gesturi, alte dăți că am absorbit niște lucruri de la o prietenă foarte bună, sau uneori simt că zâmbesc ca Tina Fey și mă bucur că poate am luat un pic din umorul ei. Dacă folosești unealta asta să încerci să te descoperi pe tine, eu cred că poți să obții niște rezultate sau, mă rog, niște concluzii foarte interesante, pe care nu le găsești în altă parte. Deci un fel de obiectivitate mai subiectivă sau e cumva mai intimă chestia asta decât dacă ai merge la un psiholog și ți-ar zice concret lucruri. E altfel de terapie. Și încurajez pe oricine să încerce metoda asta, fiindcă video și montajul non-linear, adică în care poți să umbli prin timp, îți oferă niște observații foarte, foarte valoroase de autodescoperire. Așa că încearcă și tu.